Semifinala Criminal Barber. Astăzi îi avem invitați pe Liviu Manolache și Robert Bușe. Timpul de execuție al lor va fi de 90 de minute, iar tema de astăzi este o crov. Invit alături de mine pe primul concurent din seara aceasta. Este vorba despre Liviu Manolache. Salutare, salutare! Te salut, bine te-am găsit! Prezintă-te, fă-ți o scurtă prezentare de 2-3 cuvinte despre tine. Lumea deja te cunoaște. Deci, sunt Manolache Liviu, sunt frizer, sunt din București, am 34 de ani, sunt pasionat de această meserie, bănuiesc ca și voi. În rest, ce să zic, am venit aici și de-abia aștept să începem. Super tare! Te știi cu Robert? Ce părere despre ne cunoaștem, am interacționat de mai multe ori, dar personal n-am avut ocazia să-l cunosc. Am avut plăcerea astăzi și ce să zic, sper să fie o confruntare și un duel foarte interesant și să prindă și la public și fie ca cel mai bun să câștige. Super tare! Bun, iar acum îl invităm alături de mine pe Robert Bușe. Salut, Liviu! Salut, Robert! O să vii să iei un loc. O scurtă prezentare, te rog, despre tine. Sunt Robert, sunt din București, am 24 de ani și abia aștept să încep semifinala. Super tare! Tot așa, te știi cu Liviu, o părere Da, despre ne el? cunoaștem din mediul online, de pe grupurile noastre de frizeri. Cu siguranță vom rămâne prieteni. Eu așa am discutat, vom rămâne prieteni. Absolut. Orice ar fi, rămânem prieteni și cu siguranță o să ne mai întâlnim. Da, și nu numai neapărat să concurăm, poate și la o bere. Cine știe? Absolut, cu siguranță.
încheiat semifinala dintre Robert Bușe și Liviu Manolache, în care cei doi au avut tematica crop. S-a decis la puncte, a fost o luptă extraordinar de strânsă, ne bucurăm foarte mult că s-a bucurat această semifinală de o audiență incredibilă și de foarte multă interacțiune din partea publicului de acasă. Am ajuns în punctul final. Câștigătorul de astăzi se va duce în finala în care o să-l înfrunte pe Mihai Damian. Finală ce va avea loc pe data de 10 decembrie, iar tematica va fi Asymmetric Style. Bineînțeles de la ora 19:20 live pe canalul, pe grupul Bărbăsul Prietenos. Lupta de astăzi a fost extrem de strânsă, așa cum v-am spus puțin mai devreme. Unul dintre concurenți a obținut 36 de puncte, iar celălalt 32 de puncte, iar oamenii în continuare ar fi dorit să voteze, dar după 20 de minute, așa cum este prevăzut în regulament, am închis voturile și să anunțăm câștigătorul. Câștigătorul care a obținut, repet, 36 față de 32. În final, alături de Mihai Damian, se va duce Liviu Manolache.